Adi toată treaba! Blu, luptă! Stop! Un punct, red, luptă! Roberta! Un punct, red, luptă! Vezi că nu faci capa, nu avem feedback, că ai voie să dai și cartușul direct. Da? Dai. Tot poate... Nu vrei tu contact, dar acum nu-ți trebuie. Pune. Stop! Vrei și una ce înțeles, una ce înțeles, s-a dus, care treabă. Hai,